Bine v-am regăsit, dragi prieteni! Cele două perioade electorale au trecut peste români, împărțindu-i în două tabere și surpând zidul bunei cuvințe, al respectului și toleranței dintre oameni. Bun găsit! Ne revedem pentru a analiza alegerile parlamentare în aceeași formulă. Pentru cei ce nu ne-au urmărit, trebuie să spunem că aproape tot ce am discutat noi aici s-a împlinit riguros, ca într-un scenariu, deși noi doar analizăm. De aceea mi s-a părut firesc și relevant să studiem și situația momentului. Bun găsit, Valentina! Ne întâlnim și astăzi. Ai anticipat acest rezultat? Cum îl poți descrie? Bine te-am găsit, Ovidiu, bun găsit privitorilor tăi. Da, l-am anticipat cu mici excepții. Trebuie să spunem din capul locului sau să trasăm, să stabilim niște relevanțe, niște evidențe. Și anume, PSD-ul era normal să ia un scor bun. De ce? Pentru că PSD-ul de 35 de ani este la butoane și nu are doar structurile politice interne ale PSD-ului, respectiv filiale, organizații și așa mai departe. Da, și uite, dacă ne uităm acum pe ecran, vedem 22,13 PSD, 18, cred că 16 AUR, 13,74 PNL. Bun, o să te rog să mai aduci din când în când pe ecran această fotografie, pentru că este foarte important să o discutăm un pic. Deci, pe lângă structurile de partid pe care le are PSD-ul, PSD-ul mai are o structură paralelă. Și anume, sau chiar două structuri paralele, o să-ți spun imediat cum văd eu lucrurile. Practic mai are încă o structură paralelă foarte bine organizată și foarte bine gândită, respectiv angajații din structurile statului. Pentru că în proporție de 70%, să zic, sunt oamenii PSD-ului. Ei au fost angajați acolo pentru că sunt rudele cuiva, pentru că se cunosc cu cineva din PSD, pentru că toate sunt legate acolo, interconectate. Și atunci oamenii ăștia practic sunt un alt partid dintr-un partid. Și mai este o structură adiacentă și anume fanii PSD, care în mare majoritate sunt oameni vârstnici și care au votat PSD începând de la Iliescu, de la FSN sau cum s-o fi numit el atunci, că nu mai țin bine minte, și până în ziua de astăzi. Doar că între timp această a treia structură sau a doua structură adiacentă, deci oamenii vârstnici, între timp s-a mai subțiat. Odată s-a subțiat pentru că unii dintre ei au mai decedat și în perioada aceasta de la pandemie și până astăzi, cumva o parte din ei și-au dat seama care sunt mai raționali, sunt mai ancorați în realitate, poate că au și greutăți mai mari, și-au dat seama că ceva e putred în Danemarca, că ceva nu e bun. Și atunci s-au reorientat și au dat seama că trebuie să miște un pic căruța spre altceva. Deci acum să revin la aceste rezultate. Era normal ca PSD-ul să aibă un scor bun. Ca să fiu foarte sinceră, mă așteptam la un scor mult mai mare al PSD-ului, adică undeva spre 30%, 27-28% era așteptarea mea din ceea ce știu că s-a întâmplat în anii trecuți și știind că anul acesta a fost o prezență la vot foarte, foarte mare. Cred că e cea mai mare din ultimii 20-25 de ani. Deci,
mă așteptam ca scorul lor să fie foarte mare, pentru că și-au mobilizat toate aceste 3 structuri, structura de bază plus celelalte 2 substructuri. Au mobilizat tot ce s-a putut, pentru că după alegerile prezidențiale din primul tur din 24 noiembrie, ei și-au dat seama că sunt pe nisipuri mișcătoare și că dacă nu scot toată artileria, s-ar putea să piardă războiul. Eu zic că Deci așteptarea mea adevăratul vis-a-vis de PSD scor, era mai mare. eu zic că Poftim? adevăratul scor al lor ar fi cel pe care l-a dat diaspora. După cum putem vedea în imagine, Da, corect. diaspora i-a O să sancționat. revin. O să revin. Nu, adevăratul scor în țară trebuia să fie mult mai mare. Deci, dacă stai să calculezi toate aceste 3 structuri care sunt cele mai puternice din România, scorul lor trebuia să fie mult mai mare. Scorul lor este jenant de mic. În țară mă refer. O să ajungem și acolo și tu ai perfectă dreptate în ceea ce spui. După care o să mă duc către PNL. Și o să te rog să mai pui o dată bannerul pe ecran. Deci, PNL-ul are 13,74. Cred că cel mai mic scor l-a avut 24%, dacă bine mi-aduc aminte, sau 22%. Deci ca să scadă PNL-ul, să ajungă la nivelul USR-ului, că practic 1% și nici măcar 1%, acolo nu este o distanță foarte mare. Deci să ajungi tu, PNL, partid istoric, că practic dintre toate partidele pe care le vedem acolo, doar PNL-ul este partid istoric. Să ajungi tu, partid istoric, la nivelul unui pseudo-partid inventat peste noapte, care și-a colectat adepții tot prin prisma nemulțumirilor tineretului. Și să ajungi la același scor cu USR-ul, iară e un scor jenant. Scorul care nu mă mulțumește pe mine, cumva, este totuși scorul unor partide care se vedeau, adică nu că mă nemulțumește pe mine, că eu n-am nicio treabă. Faptul că e așa cum e, din punctul meu de vedere, e foarte bine. Cumva s-a echilibrat scena politică. Să zicem că e șocant un pic scorul partidelor mici, cum este SOS-ul și acum POT-ul, care, iată, fac pragul de intrare în Parlament, mai ales POT-ul, deci peste noapte, a trecut peste Forța Dreptei, peste PMP, peste nici nu mai știu ce era acolo, conservator, deci a sărit peste ei peste noapte. Și iată, POT-ul a sărit chiar și peste UDMR, așa, în cât ai clipit din ochi. Cine crezi că a reușit să Iar fracționeze aceste PSD-ul, voturi? aici e vorba de niște segmente de populație. Nu cred că sunt segmentate, ci fiecare s-a îndreptat spre sfera lui de interes, spre ceea ce i-a captat atenție. Electoratul AUR este stabil, ei știu electoratul. Nu sunt sigură dacă s-au așteptat la scorul ăsta, cred că și ei s-au așteptat la un scor mai mare. Dar eu mă așteptam, după cum zicea doamna Șoșoacă, că rupeți 3 milioane de oameni, iertați-mă, care vor vota cu ea, mă așteptam la un scor fabulos și atunci cumva mă miră poziția asta, doar cred că românii au pedepsit-o puțin sau mai mult, pentru circ din orice, pentru circ pe pâine și pentru dualitatea aceasta în declarații și în atitudine
și în faptul că și-a vampirizat permanent propriul partid. Și nu știu dacă a învățat ceva din toată istoria asta, dar dacă n-a învățat, atunci cu siguranță peste 4 ani SOS nu va mai fi în Parlament. Și acum să revin la ceea ce spuneai tu. Deci cum s-a așezat la nivel național, cum s-au așezat partidele, este exact ceea ce eu am știut că va ieși. Adică nu e nicio surpriză. Ceea ce trebuie să vadă cei care ne urmăresc este schema numărul 2 din imaginea ta, și anume configurația diasporei. Și acum o să te rog să rămâi un pic așa pe ecran ca să le atrag atenția asupra unor amănunte foarte importante. Deci, în țară am explicat de ce PSD este pe primul loc și era normal să fie așa, când nu vom mai avea structuri, când primarii de la sate, în primul rând, nu vor mai avea influență atât de mare asupra oamenilor, când acest partid PSD nu va mai avea atât de mulți oameni în structurile de stat, funcționari publici și așa mai departe, care să răspundă cu "să trăiți, am înțeles", atunci se va zgudui această configurație. Până atunci însă este normal ca ea să fie așa. Și ne uităm pe partea de jos a acestei fotografii și vedem că acolo sunt rezultatele finale din diaspora. Ce observăm noi acolo? Pe primul loc este Partidul Aur cu 25,98. Cred că bine văd. 25,98. Eu sunt un pic la distanță. Așa. După care USR cu 23,21. După care 16,1 la SOS. Și apoi POT cu 13,6. După care Sens, acest partid iară este o ciudățenie, eu nu am înțeles cine este acest partid Sens, dar o să mă documentez. 3,81 și atenție, PNL cu 3,75 și o să explic și de ce în diaspora PNL este înainte de PSD și 3,53 pe ultimul loc PSD-ul. Bun. Uitați-vă, vă rog frumos, la aceste două imagini și țineți-le bine minte, pentru că acestea sunt imaginile celor două Românii. Cea din țară și cea din afară. Sunt două Românii distincte care gândesc distinct. România din afară nu a fost constrânsă de nimeni. N-a venit niciun primar să-l ia de mână pe Nea Gheorghe și să-i zică vino și pune pe PSD ștampila. Românii din afară sunt liberi să decidă ceea ce consideră că e bun. Au o libertate în Nu te-am înțeles. și au gândit liber. Au libertatea decizională. Perfect. Și acum mai este un aspect foarte important pe care trebuie să-l subliniez aici pentru rezultatul diasporei. S-a vorbit în ultima săptămână, a bubuit toată mass media și tot internetul și s-a învrăjbit poporul într-un fel, parcă nici în pandemie n-a fost atât de învrăjbit, pe ceva ce nu are sens. În pandemie a fost una și acolo era vorba de viața și de decizia fiecăruia pentru viața lui. Dar aici nu este vorba despre așa ceva. Aici este vorba despre doi oameni. Noi trebuie să plecăm de la premiza că oricine este eminamente bun, nu putem să considerăm că este eminamente rău, ci este eminamente bun și să ne uităm puțin la vrajba care s-a produs între români pentru doi oameni care se presupune că amândoi sunt buni. Contează fiecare cum gândește și ce votează. Nu trebuie să aruncăm cu noroi unul între altul. Dacă partidul doamnei Lasconi este o ciupercă cu o pălărie prea mare față de piciorul pe care stă, este foarte adevărat. Și că susține niște idei pe care un popor creștin, cu valori creștine,
cu valori familiale, nu o să le împărtășească niciodată, nici de acum peste 200 de ani. Poporul român nu o să gireze ceea ce își dorește USR-ul. Da, dar doamna Elena Lasconi este, cum am mai spus și în alte întâlniri, e un om fain, adică nu dăm cu noroi în ea. Cum nu dăm cu noroi nici în Călin Georgescu, care și el este un om fain, fiecare pe felia lui, unul într-un fel, altul în alt fel. Care e problema? Credeți că doamna Lasconi nu are scheleți în dulap? Credeți că doamna Lasconi nu are bube sub căciulă? Credeți că doamna Lasconi nu are greșeli, nu are defecte? Ba, are, ca orice om. Și atunci de ce căutăm la fiecare nod în papură? Haideți să vedem părțile bune. De ce trebuie să facem un război între noi? Dacă eu o apreciez pe doamna Lasconi și tu pe domnul Georgescu, de ce trebuie să ne scoatem ochii? Ne întâlnim și după alegeri. De ce? Da. Știi că am spus că se va rupe România în două. Iată, s-a și întâmplat. S-a și rupt România. Bun, și acum am să spun să revin. Deci dacă privim graficul acela, o să observăm odată că în diaspora românii au votat neconstrânși și au mai votat ceva foarte important. Păi dacă oamenii ăștia sunt în Europa, toți oamenii ăștia din poziția de jos, da? Toți oamenii unde scrie diaspora, ăia toți sunt în Europa sau în Occident, undeva. Adică nu poți să consider că ăia sunt proruși sau fasciști sau eu știu ce, legionari. Deci nu poți să consideri așa ceva. Oamenii ăștia trăiesc poate de zeci de ani în Europa, deci sunt pro-Europa. De ce ar fi votat oamenii ăștia toți? Ia uite, ce ori votat, că dacă aduni 25, aproape 26 de la AUR, cu 16 de la SOS și cu 13,60 de la POT, păi s-a format guvernul. Da? Și este un guvern exclusiv naționalist. Pentru că așa a considerat diaspora că e bine pentru țară. Și noi trebuie să ținem cont de lucrul ăsta, pentru că ei știu realitatea din afară. De unde? De unde? Din Europa? Da, din Europa. Și ei votează naționalism. Păi înseamnă că ei știu ceva ce noi n-am înțeles încă. Tot o dăm cu naționalism, că unii sunt pro-Europa, unii sunt împotriva Europei. Nimeni, niciun partid din cei care au participat la alegeri, niciunul nu e împotriva Uniunii Europene. De ce tot o dăm că să votăm pentru cei care sunt pro-Europa? Îți spun eu de ce. Problema în România și a românilor în general este că s-au luat foarte multe măsuri împotriva românilor și în favoarea străinilor. Europa ne-a închis minele, Europa ne-a închis fabricile, Europa ne-a închis tot ce am avut noi mai bun și mai productiv în țara noastră. Europa n-a făcut ceva, adică nu Europa, ci Uniunea Europeană. Uniunea Europeană ne-a pus doar restricții și doar lucruri impuse. Dar noi tot acolo vrem, tot noi românii vrem, dar vezi, asta este diferența între cele două variante. Și asta nu înțelege lumea. Doamna Lasconi face parte dintr-un partid care va fi să trăiți, am înțeles. Așa, domnul Georgescu vine cu varianta, băi, ne ridicăm din genunchi și stăm un pic drept și cu fruntea sus, că noi n-avem de ce să stăm cu fruntea plecată. Aici este problema, aici este diferența. Și ăștia mai mari și mai șmecherii care deja au fost pe la butoane, au butonat situațiile, au tras forile, ei știu că noi nu suntem capabili să stăm cu fruntea sus. Și atunci nu o să putem trimite unul așa în mintea lor, băi, cum o să facem noi chestia asta, să trimitem unul care zice, hai, alinierea, ia atenția la mine. Știi? Da. Domnul Georgescu a zis, da, sunt pentru ei este pro-Uniunea Europeană, dar haide să și negociem, nu să plecăm capul la tot ce ziceți voi, să facem exact ce vreți voi. Trebuie să avem și noi punctul nostru de vedere.
Deci dacă ne uităm pe grafic, din punctul meu de vedere, ca jurnalist de 30 de ani, pot să spun că România din diaspora este mai reală decât România din interiorul României. Și dacă e să învățăm ceva, ar trebui să învățăm de la oamenii ăștia care trăiesc în Europa și în Occident de zeci de ani și ne explică nouă de acolo că noi nu știm, n-am înțeles ce ni se întâmplă. De fapt, asta este realitatea. Și rămăsesem datoare să-ți spun de ce în fundul clasamentului de ce avem noi PNL în fața PSD-ului, pentru că poate pentru cineva poate părea nefiresc. Acolo sunt la PNL-ul din diaspora sunt votanții PNL-ului autentic care au plecat din țară și care au votat PNL-ul nostalgic. Înțelegi? Pe când PSD-ul, acolo sunt doar niște rude ale unor tântici care lucrează în sistemul de stat. Sunt cumva egale acele cifre, doar că modul în care s-a votat acolo nu poate fi egal. Să votezi din convingerea că PNL-ul ar trebui să fie în structuri și să votezi convins de cei de acasă că au nevoie de voturi. Știi? Vedem cifrele. Românii au votat, au ales Parlamentul. Acum ar trebui să vedem ce alianțe consider că se pot realiza pentru un viitor guvern. În mod normal n-ar trebui să fie greu. Dacă noi respectăm noi ca stat, respectăm voința poporului, primele două partide ar trebui să formeze guvernul. Că vor ei, că nu vor, nu ne interesează pe noi voința lor. Românii au decis ca ei doi, fiind primii, să realizeze acest guvern. Și din punctul meu de vedere, acolo ar mai trebui adus podul și ca să fie echilibru, poate fi adus și PNL-ul. Doar că nu PNL-ul domnului Bolojan. Dar am văzut că domnul Simion nu e de acord să formeze alianță cu PSD-ul. Ce se va întâmpla atunci? Da, repet, fie că vor ei, fie că nu vor ei, ei trebuie să respecte voința de la vot a poporului. Poporul a hotărât așa. Nu știu dacă domnul Simion va putea să, uite, de exemplu, AUR 18,16 cu 12, nu, cu cât are 7,56 și cu 6,42. Nu cred că astea trei partide pot forma un guvern pe minoritate simplă, pe minoritar, cred că s-ar putea numi, și nu cred că este cea mai bună soluție pentru România. Și lucrul ăsta îl cred și dintr-un alt punct de vedere. Niciunul dintre cele trei partide, cu niciun om din structura respectivă, nu a fost vreodată la conducerea statului, ceea ce ar crea un handicap foarte mare. Adică hai să începem să învățăm și până ne dumirim trece trenul, știi? A plecat trenul din gară. Nu cred că este cea mai bună variantă. Și cealaltă cu PSD-ul este o încurcătură acolo destul de valoroasă, la modul că ăștia deja știind cum funcționează butoanele, apasă din mers pe ele și ăștia nu văd nimic de la AUR, știi? Dar cât de cât sunt niște oameni care, dacă cel puțin cei meritocrați să fie acolo, dacă PSD-ul ar înțelege că votul acesta a fost dat împotriva partidelor aflate de 35 de ani la putere, tocmai pentru că românii și-au dat seama că ei sunt o bătaie de joc deci e o bătaie de joc la adresa lor, pe votul lor și pe încrederea lor.
și că oamenii ăștia care au fost trimiși acolo niciodată nu s-au gândit la binele populației, ci s-au gândit cum să-și mai facă ei bugetul mai mare ca să fure mai mult. Dacă ei au înțeles lucrul ăsta, ar trebui să schimbe de urgență macazul, să facă 360 de grade, de jur împrejur să se întoarcă și să o ia în direcție total diferită. Pentru că dacă nu fac acest lucru, peste 4 ani românii se vor trezi mai bine, se vor desmetici mai bine. Cum vrei să scape ciolanul? Nu crezi că e o luptă permanentă pentru Da, un e ciolan? greu. Vezi, toată mobilizarea asta care s-a făcut, și uite, am să-ți citesc un lucru foarte interesant. Domnul Gheorghe Piperea, dânsul este avocat, spune așa că mâine la Bruxelles, în cadrul IMCO, vor fi audiați cei de la TikTok pentru a vedea dacă nu cumva au manipulat 2,2 milioane de oameni ca prin votul lor să aducă un nepoftit în turul 2 al alegerilor prezidențiale din România. Și ce spune domnul Piperea? Nu e ca și când televiziunile mainstream, TikTok cu influencerii săi progresiști globaliști, Facebook și YouTube cu influencerii progresiști globaliști sau radiourile care interzic cântăreți pentru că îndrăznesc să nu fie progresiști globaliști, n-ar fi manipulat să voteze în proporție de 14% cu PNL și USR, cu dezastrele Iohannis și Ciucă, și în proporție de 22% cu PSD, adică pe ăștia nu-i judecă nimeni. Hai să judecăm TikTok-ul că 2,2 milioane de oameni au votat cu domnul acesta, cu domnul Georgescu. Deci cum ar veni, ei în săptămâna asta au mobilizat actori, oameni de televiziune, oameni de presă, televiziunile mainstream toate au bubuit în toate felurile. De-aia am și spus, dacă ți amintești, săptămâna trecută am rugat pe toată lumea să închidă televizoarele. Eu am știut ce spun, pentru că din momentul ăla s-a declanșat jihadul. Păi gândește-te cum PSD-ul, da? Cu 70% de oameni din structura numărul 2 băgată mufată la banii statului, de la firmele care furnizează apă până la primării, prefecturi, consilii județene, guvern, nici nu știu să zic, ministere, la miniștri, secretari de stat, tot ce vrei, adică sunt aproape 2 milioane de oameni, da? Păi ce făceau ăștia dacă pleca PSD-ul? Ce făceau ăștia? Că astăzi ei trebuiau să-și împacheteze lucrurile să plece acasă. Da. Nu știu dacă doar eu, dar sunt convins că și tu și toți cei care ne urmăresc s-au săturat să fie făcuți boți, oameni care au votat până la urmă cu ștampila în mână. N-au votat roboții ăia de pe TikTok, n-au votat algoritmi, au votat oamenii. Problema e că domnul Georgescu a avut un mesaj foarte clar pe TikTok, iar ceilalți n-au știut să-și expună mesajul. Uite că acum au început să schimbe lucrurile și am văzut că a venit și PSD-ul cu un alt mesaj și pe TikTok, e mult mai vizibil. Acum nu se mai simt dezavantajați. Dar nu le-a interzis nimeni. Eu am avut o discuție cu cineva. Că am votat TikTok-ul pentru noi. Eu am avut o discuție cu cineva, un specialist în PR politic, mare specialist, adică cu greutate, crede-mă, deci ce spun acum nu dau nume că nu se face. Că o să-l vorbesc de rău, știi? Și nu de alta, că dacă îl vorbeam de bine îți dădeam nume. Deci am avut o discuție undeva, cred că prin luna martie, februarie-martie, unde îmi explica distinsul domn cum se fac fotografiile pentru candidații din sfera politică, cum ar trebui privirea să fie, după care fotografiile le trebuie spuse în niște contexte, pe niște flyere și pe niște broșuri și mers din casă în casă, fiecare candidat să aibă undeva la 20 de oameni, mă rog, el se referea copii de minci,
copii de minci care să bată la fiecare poartă și să meargă să vorbească cu fiecare cetățean, să le dea câte o broșură, să le dea câte un flyer, câte un calendar. Deci ei au rămas acolo, înțelegi? Ei au rămas într-un PR de acum 25 de ani. Au stat doar de găleata cu zahăr, făină și ulei, că alea nu mai au voie să le Da, asta nu se mai dă, că acum se dă banul, știi? Deci acum un vot ca să dau și din casă, un vot la campania locală, la țară, a costat 1000 de lei. Adică dacă pui găleata cu zahărul, cu uleiul, scuză-mă, dar nu mai face. Bun, hai să luăm 1000 aia de lei pe care o primește fiecare pentru un vot, împărțită la 4 ani. Nu le ajunge 4 ani. Deci, despre ce vorbim? Ne vindem un vot pentru 1000 de lei. Da? Au calculat greșit. Da, numai că așa e la țară. Adică ți-am spus, românul încă n-a înțeles ce au înțeles oamenii ăia care stau de 20 de ani în afară, în Europa și în Occident. Nu văd lucrurile în felul ăsta. Ei spun, băi, eu am candidat acum 4 ani într-o localitate rurală unde am vrut să trăiesc, dar nu mai vreau. Și nu eram fiica satului, adică nu m-am născut acolo din părinți născuți acolo. Și asta era o mare problemă pentru ei. Ei nu s-au gândit vreodată, Regina Maria nu a aparținut poporului român. Ea era de altă naționalitate și sub Regina Maria și datorită ei că s-a dus și a fost o bună negociatoare și a știut cu cine să vorbească, ce să facă și cum să facă, există astăzi România mare. Da. Dar vezi, omul de la țară zice, păi nu-i de-a noastră. Păi bun, dar intențiile mele și viziunea mea este mult mai bună pentru voi toți, cei care locuiți aici, decât vreodată o să vă poată oferi acest nene care vă postorește și care e de-a vostru, e de aici, dar nu se face, adică nu, n-ai ce. Deci România este încă, o întorci cu cheia, încă răspunde la telefonul cu fise și încă mai doarme cu poza lui Iliescu sub perină. Cam așa este vorba. Da. Am văzut rezultatul voturilor. Haideți să vedem un pic și cum se împart fotolile parlamentare până la urmă. Fiecare partid are un număr de procente, dar și un număr de senatori. Uite, PSD 27,2% are 37 de senatori. AUR 20,55% are 28 de senatori. PNL 16,1%, 22 de senatori, USR 13,9%, 19 senatori, SOS 8,1%, 11 senatori, UDMR 7,3%, 10 senatori și cel mai tânăr partid care a intrat în Parlament, 6,6%, 9 senatori. Deci. Da, aș vrea să spun și eu ceva, să adaug ceva aici. Hunedoara are 2 deputați PSD, pe doamna Natalia Intotero și pe domnul Ilie Toma. Da. PNL are 2 deputați, pe doamna Vetuța Stănescu și pe domnul Daniel Răducanu. AUR are 1, pe domnul Tiberiu Barstan. Pentru Senat. POT are 1, Ana Maria Gavrilă. Iar la Senat, PSD are 2, pe domnul Cristian Răzmeliță și pe doamna Maria Ștefănie. AUR are 1, pe domnul Potecă, Vasilică Potecă, și am înțeles că la redistribuire ar fi intrat și senatorul PNL-ului, domnul Călin Petru Marian. Acum, iartă-mă, dar vreau să fac această paranteză care este foarte importantă.
de doamna Natalia Intotero este singura persoană de la PSD de care n-am să spun nimic. De ce? Că, uite, vreau să fiu și eu părtinitoare, trebuie să subliniez că nu ne cunoaștem personal, nici nu știu dacă ne-am întâlnit vreodată, deci nu pot fi acuzată de nimic, doar că am eu așa o slăbiciune față de dânsa. Nu numai tu, să știi Regret și că eu. nu s-a implicat. Da? Ok. Da. Și repet, nu ne cunoaștem personal. N-am vorbit nici la telefon vreodată în viața noastră, nici măcar la telefon. Da? Dar începând de la doamna Natalia Intotero, eu am să mă apuc în perioada care urmează, să treacă sărbătorile drăguț așa, și o să iau la puricat domnul Ilie Toma, cred că a fost și vicepreședinte la Consiliul Județean, după care cred că ăsta e al doilea mandat sau al treilea de parlamentar. Domnul Ilie Toma, eu îl știu Și la o să Casa mă de uit Pensii, așa. că la Consiliul Județean nu știu să fi fost vicepreședinte. Așa cred, nu știu, dar am să studiez, am să solicit toate CV-urile acestor domni parlamentari și o să-i urmăresc pas cu pas tot ce fac ei pentru noi în Parlament. Și am să încep cu domnul Ilie Toma, pentru că eu cred că erau mult mai multe persoane indicate să ne reprezinte din partea PSD-ului acolo, la Camera Deputaților. Nu știu ce merite a avut domnul Ilie Toma, pentru că eu nu l-am văzut niciodată având vreo inițiativă în Parlamentul României care să ajute în vreun fel județul Hunedoara și poporul român. Trecem mai departe la doamna Vetuța Stănescu, cu care m-am întâlnit o singură dată la târgu de primăvară din comuna Pui. Ne-am intersectat, adică nici aici nu pot fi suspectată că o cunosc sau că am ceva cu dânsa. Însă consider că este principala responsabilă de distrugere a Partidului Național Liberal din județul Hunedoara. Cred că pe umerii domniei sale stă tot dezastru la care ne asistăm astăzi, siderați în ceea ce privește PNL-ul. Da, o parte din vină o are și domnul Heiuș. Și cu tot dragul față de domnul Heiuș, pentru că ne știm de foarte mult timp, nu am nicio problemă cu dânsul, însă cred că numirea doamnei Stănescu la conducerea PNL Hunedoara a fost cea mai proastă hotărâre pe care a putut să o ia în viața dânsului, iar doamna Vetuța Stănescu se numește dezastrul PNL Hunedoara. Și pe doamna Vetuța Stănescu am să îmi iau și ochelari, foarte bun, mă duc să-mi fac ochelari, să o văd pe doamna Vetuța Stănescu, să o văd foarte bine și îmi cumpăr și 2 lupe și dacă e nevoie îmi iau și microscop. Deci o să știu tot ce face doamna Vetuța Stănescu în viața dânsei începând de astăzi. Domnul Daniel Răducanu este singurul om de la PNL, din punctul meu de vedere, care merita acest salt profesional din cariera sa politică. De la și aici nu intru în niciun amănunt. Da. Pentru că dânsul este de 20 de ani, de 24 de ani, nu știu, o să mă documentez. Este primarul comunei Baru Mare. Comuna Baru Mare, care se învârte după soare, adică n-ai ce să-i reproșezi. În condițiile în care dânsul este penelist și de 2 sau 3 mandate, Consiliul Județean este PSD, pe la guvern tot PSD, adică nu e că a făcut cineva vreun spectacol pentru dânsul. Nu, a știut ce proiecte să facă, ce fonduri să atragă, are gaz în toată comuna. Deci se cunoaște e omul ok. gospodar. Omul este singurul, din punctul meu de vedere, care merita să facă acest salt profesional în cariera sa politică. În rest, nu comentez. Așa, domnul Tiberiu Barstan, dânsul este nou, n-am ce să zic despre dânsul, Ana Maria Gavrilă la fel. Mă duc la Senat.
îl văd pe domnul Cristian Răzmeriță, pentru care n-am nimic de spus, având în vedere faptul că dânsul are un target, din ce am observat, să facă bine pentru Valea Jiului și atunci îți ridici pălăria și zici asta este, e adevărat, e ok, să meargă în continuare înainte. Și doamna Maria Ștefănie, care, din nou, este pentru prima dată în Parlament, dar și pe dânsa îmi voi pune binoclu. Și mai este domnul Vasilică Potecă, dânsul care a fugit de la PNL, că s-a speriat, că a zis, băi, stai că nu mai intru acolo dacă nici nu mă mai pun ăștia pe listă, și a văslit repede spre vaporul de la Aur și a sărit în vaporul de la Aur. Și aici voi sta cu binoclu foarte bine ațintit. Și ultimul intrat la redistribuire, domnul Călin Petru Marian, fost prefect de Hunedoara, pe care îl voi analiza foarte bine și pe dânsul. De ce? Pentru că așa trebuie, să fim echilibrați și corecți. Dar doamna Vetuța Stănescu nu are ce căuta în Parlamentul României și ar trebui să PNL-ul să facă congres de urgență. Nu știu dacă se poate face de ăsta congres de urgență și să o trimită acasă pe doamna Vetuța, care a stricat PNL-ul. PNL care nu este PNL, este un PDL vopsit în galben și albastru. Da, am vorbit de Senat, Valentina, haideți să vedem cum stă situația și la Camera Deputaților. Te las pe tine să zici ce vezi acum pe ecran. Da, PSD are 86 de mandate, AUR 64, PNL 50. Vai, uite-te, rușinii, că nu ai cum să o numești altfel. USR 40, SOS 27, UDMR 22. Eu nici nu mă mai gândeam că UDMR va intra în Parlament. Partidul POT 23, minorități 19. Asta înseamnă, dacă te uiți pe configurația camerelor și într-o parte și în cealaltă, o să vedeți că va fi foarte, foarte echilibrat. Deci nu, chiar dacă românii au votat cum au votat, în momentul acesta noi nu mai avem un parlament în care majoritatea dictează. Acum va fi clar o majoritate și va fi și o opoziție ok. Echilibrat, totul echilibrat. Cine crezi că va sta în opoziție? Nu știu, depinde cine va câștiga alegerile duminică. Depinde de partidele, cele două partide care au intrat pe locul 1 și 2, cum vor gestiona formarea viitorului guvern. Și depinde de foarte mulți factori. Deci nu mă pot pronunța în acest moment. Da, haide să mergem puțin mai departe și trebuie să le spun celor care ne urmăresc că nu doar în România sunt tensiuni. Peste tot în lume sunt mișcări politice, nemulțumiri sociale, revoltă de stradă și, după cum bine știm, chiar războaie. Nici Statele Unite nu fac excepție. Astăzi am aflat din ziare că tata Prezi și-a grațiat fiul rătăcitor. Cum vezi această situație? Da, am văzut și eu, că de asta am luat telefonul, am văzut și eu știrea. Șoc în SUA, președintele Joe Biden și-a grațiat fiul pe Hunter Biden, deci a fost urmărit penal în mod selectiv și nedrept, spune tăticuțul. Președintele Joe Biden a anunțat că l-a grațiat pe fiul său Hunter Biden, care a fost condamnat în cursul acestui an, atenție, pentru infracțiuni federale legate de, atenție, arme și neplata taxelor. Informează cine? CNN.
CNN. Uh, Plata taxelor pentru da, acest lucru era acuzat și președintele Trump. Și uite că pe el l-au tot hăituit și l-au tot târât prin procese, iar pe fiul domnului Biden l-a grațiat astăzi tăticul, că e Păi copilul cum meu, să nu? grațieze tăticul? Adică eu nu știu, la ei nu este conflict de interese sau cum vine asta? Cum să grațieze tăticul pe nimurul ăsta? Păi copilul meu, dragă, ce să fac? Trebuie să le liberez acum, că după aia nu Nu, se deci știe ce se va eu întâmpla. zic că voi, cei din America, sau mă rog, americanii pur sânge cel puțin, ar trebui să dea un pic de pământ cu acest individ, chiar dacă are 80 ceva de ani și a fost președintele Americii, pentru că vreau să mai citesc ceva. Zice, astăzi, asta e un citat din tătucu, da? Astăzi am semnat o grațiere pentru fiul meu Hunter. Din ziua în care am preluat funcția, am spus că nu voi interveni în procesul decizional al Departamentului de Justiție și m-am ținut de cuvânt, chiar și atunci când am văzut cum fiul meu a fost urmărit penal în mod selectiv și nedrept, a spus Joe Biden într-o declarație publică duminică la Casa Albă. Sper că americanii vor înțelege de ce un tată și un președinte ar ajunge la această decizie. Cum? Măi, suntem toți proști? Păi nu suntem toți proști, dar uite-te că el a făcut Deci, lucrul acesta și noi nu avem ce să facem. L-a grațiat. ba da, și eu îți garantez că poporul american va riposta. Deci dacă nu ripostează, înseamnă că poporul american și-a pierdut pedigriul. Pentru că, hai să-ți spun legătura lui Hunter Biden cu România. Elena Udrea stă în pușcărie pentru ceva ce n-a ajuns niciodată la Trump, referitor la Hunter Biden. Hunter Biden a făcut, și pentru aia este a fost și condamnat, a făcut trafic de arme în Ucraina, înainte să înceapă războiul cu Rusia. Da. Deci lucrurile sunt foarte sensibile și părerea mea este că sunt mai grave ca la noi. Auzeam astăzi pe la televiziunile din România că, vai, ne-am făcut de rușine în lume. Nu ne-am făcut de rușine în lume, n-am avut ce să ne facem de rușine în lume. Că ne zgâriem noi pe ochi unii pe alții că unul e pro-Lasconi și altul e pro-Georgescu. Ok, o să ne treacă și chestia asta, dar nu s-a făcut nimeni de rușine. Pe când America e o chiloțăreală de toată jena ceea ce s-a întâmplat acolo și eu zic că mai mare rușine nici nu există pe planeta asta ca fiul unui președinte să fie condamnat pentru trafic de arme. Și tătucul să vină să fie președintele cui? Al cui? Al Statelor Unite? Și să-l grațieze pe fiul care a făcut, deci noaptea minții, adică acolo e rușinea cât Casa Albă. Pe când aici ce să vorbim? Da, a ieșit o configurație în turul 2 care nu e nici bună, dar nu e nici rea. Oamenii sunt oameni, care ajunge nu contează. Pentru mulți nu contează, pentru unii contează. Dar Pentru numai unii în România contează se pot întâmpla. Nu doar în de ce România se pot afirmă întâmpla lucruri Georgescu. ciudate. Da. Da, eu zic să Deci cam revenim în asta e. România și Da. să mergem mai departe. Un subiect fierbinte este situația PNL-ului, care a scăpat de ciucă și de influența lui Werner și are un nou președinte, pe domnul Ilie Bolojan. Crezi că poate acest domn să reorganizeze Partidul Liberal? Răspuns corect, nu. Deci domnul Bolojan va fi groparul PNL-ului. Și îmi asum ceea ce spun în totalitate și ar trebui, uite, fragmentul ăsta chiar am să te rog să-l iei, să-l transpui într-un reel separat pe internet. Deci Ilie Bolojan va fi groparul
PNL-ului. Ilie Bolojan l-a sabotat pe Nicolae Ciucă, Ilie Bolojan l-a sabotat pe Werner, Ilie Bolojan a sabotat întregul Partid Național Liberal, Ilie Bolojan crede că are ce și-a dorit, dar nimeni nu e prost în țara asta, mai puțin liberalii. Să știți că mai există în Partidul Național Liberal, care prin absorpție a luat și niște liberali pur sânge și acolo încă mai sunt niște oameni liberali adevărați și care știu și simt și pot face distinția între urăciune, minciună, adevăr și bun simț. Dacă ne uităm la rezultatele alegerilor prezidențiale din primul tur, ca să vedem ce scor a luat domnul Ciucă, și la rezultatele PNL-ului de pe județul Bihor, să vedem ce, având în vedere faptul că poate mulți nu știu, domnul Ilie Bolojan a fost primarul Oradei și acum este președintele Consiliului Județean Bihor, adică a făcut tot timpul niște salturi, dânsul-i saltimbanc, așa. Mie mi se pare un dezastru și un om mult mai dur ca Băsescu și nu-i ajunge lui Băsescu nici măcar la unghia mică, de la degetul mic. Da? Va îngropa PNL-ul definitiv dacă peneliștii nu se trezesc rapid să își anihileze toate, cum să-i numesc eu pe ăștia așa, toți vampirii care suc sângele PNL-ului și vor puterea pentru o zi. Dacă în momentul acesta nu se găsește un penelist adevărat care să preia puterea la nivel central a PNL-ului și care să promoveze cu adevărat valorile liberale pe care s-a structurat acest partid de-a lungul timpului și să fie găsit om perfect în fiecare județ pentru PNL, eu, uite, dau un scris și ai văzut că se adeverește cam tot ce spun eu, că peste 4 ani, la următoarele alegeri, PNL-ul nu va trece pragul. Nu va face pragul electoral. Asta în condițiile în care este cea mai bună variantă, în condițiile în care nu va fi absorbit de USR. Să se unească astea două, să se mărite și să facă, și anume, rahatul praf. Crezi că domnul Bolojan, așa cum spune toată lumea, nu o spun eu, l-a sabotat pe domnul Ciucă? 100%. Și de ce a făcut acest lucru? Bine, nu că ar fi fost domnul Ciucă candidatul nemaipomenit al PNL-ului, deci a fost o altă mare greșeală, dar a fost greșeala lui Werner. Înțelegi? Iar Ciucă, cum să zic eu, el nu era un politic, n-a fost niciodată, el a fost la ordin, el a executat ordine în viața lui, cum a făcut și acum, cât a fost premier, desemnat premier de Tătuca, el a fost ăsta care a zis să trăiți, am înțeles, să trăiți se face, să trăiți am rezolvat. Ca un ofițer și a fost adevărat. pus candidat. Da, ca un ofițer adevărat, ai dreptate. Și acum a fost pus candidat pentru că exista șansa să intre în turul 2 și toate celelalte forțe să se unească sub el. Și uite așa ajungea Ciucă al nostru președinte. Și domnul Werner, care n-a mai primit nicio altă funcție la care visa el așa, să mai plimbe cu avioanele și să mai facă eu știu ce altceva, la domnul Werner i-a picat România în cap. Și uite așa s-a destabilizat șandramaua și Ciucă n-a mai intrat nici în turul 2, doar că interesele, adică românii au votat împotriva lui Werner și a omului lui Werner, pe când acolo unde mai există primari și președinți de consilii județene PNL, scorul trebuia să fie cu totul altul.
și se vede scorul de acum cu scorul de la prezidențiale, nu coincide, sunt două anomalii. Deci clar a fost sabotat și Clujul a sabotat și Oradea și Bihorul. Crezi că domnul Bolojan s-a cam plictisit să fie primar și acum președinte de Consiliu Județean și își dorește să fie Nu. prim-ministrul României? Nu s-a Adică își plictisit. dorea. Domnul Bolojan are ținte precise și își le urmează militărește. Eu numai când mă uit la acest om, mie mi-e frică să mai intru în PNL vreodată. Deci nu e horror, nu. Și liberalii trebuie să se gândească la un singur aspect foarte, foarte important. Primul om desemnat de Elena Lasconi la începutul campaniei, când a fost desemnată ea ca și candidat al USR-ului, a fost Ilie Bolojan. Păi dacă tu de la USR, candidatul la prezidențiale, neavând un protocol cu PNL, îți exprimi opțiunea pentru un premier de la PNL și dai și numele, după care Ciucă face rahatul praf și vine fix numele ăla la putere la conducerea PNL-ului, eu zic că ar trebui să fie foarte bătuți în cap pe peneliștii să nu realizeze niște evidențe. Da, haideți să ne apropiem puțin de alegerile parlamentare care urmează duminică. Toată lumea a stat cu ochii pe bec și pe Curtea Constituțională să dea un răspuns. Ce se va întâmpla cu alegerile, dacă vom avea alegeri duminică sau vom repeta primul tur într-o dată pe care vor stabili. Uite că până la urmă s-a dat și răspunsul. Ce crezi că se va întâmpla duminică? În primul rând, Curtea Constituțională, dacă dădea un alt răspuns, pentru românii ar fi fost foarte clar că este o lovitură de stat. Nu pentru toți, e adevărat. Pentru ăștia cu doctrinele și cu să trăiți, am înțeles, angajați în sistemul de stat, pentru ăștia n-ar fi fost o lovitură de stat, ar fi fost ceva, să vină ai noștri! Dar pentru oamenii care mai și gândesc, lucrul ăsta ar fi însemnat o lovitură de stat și, în primul rând, o lovitură gravă la adresa democrației și a libertății umane. Curtea Constituțională a hotărât că nu sunt atât de flagrante diferențele de la rezultatul inițial la rezultatul de la renumărare, drept care s-a închis subiectul, avem alegeri pe data de 8 decembrie. Nu mai știu care a fost întrebarea ta. Ce crezi că se va întâmpla duminică? Duminică, orice s-ar întâmpla, eu zic că e bine. Eu fiind suveranist naționalist, se înțelege ce mi-aș dori. Dar nu e ce mi-aș dori eu. Adică eu cred că românul trebuie să privească foarte serios această situație, să nu mai dea crezare tuturor informațiilor bombardate din stânga și din dreapta, de sus și de jos. Să se pună seara, înainte, în 7 decembrie, să pună seara pe genunchi fiecare român, să-și facă o cruce dumnezeiască și să ceară la bunul Dumnezeu înțelepciunea de a alege ceea ce e corect și bun pentru România. Atât. Da, în rest, probabil ar trebui să fie o campanie curată, pentru că mai sunt câteva zile. S-a pierdut foarte mult timp cu această renumărare a voturilor și am văzut cu toții, a văzut toată lumea ce val de ură s-a înăpustit asupra candidatului Călin Georgescu și a soției sale. Urmează un tur 2. Va fi o confruntare dură? Vom avea prima președinte femeie sau se va merge pe trendul deja construit suveranism și Călin Georgescu? Ce crezi? Acum, Ovidiu, eu cred că nu a vrut nimeni să amâne sau să anuleze alegerile, dacă mă întreb pe mine. Eu cred că a fost o tragere de timp ca să fie luată atenția oamenilor de pe subiectul principal, și anume alegerile parlamentare, că
Practic, treaba asta a început săptămâna trecută, dacă e să o luăm cronologic, da? Da. S-a extras atenția românului de la alegerile parlamentare, a fost îndreptată către nenorocirea asta cu anularea alegerilor. Oamenii au început să se războiască între ei, deci era clar că nu mai sunt atenți aici. Da? Și aici ce s-a petrecut? Aici s-a petrecut așa: manipulare, diversiune și ordin pe unitate să se execute niște lucruri. Ceea ce s-a și întâmplat de altfel. Doar că dacă noi am fi fost atenți aici, nu mai avea amploare subiectul cu anularea alegerilor, nu s-ar fi tras de timp și uite așa, trăgându-se de timp, s-a stins focul ăla. Ei au niște oameni care, eu zic că sunt și sociologi și psihologi, eu cred că Au ei sunt pe calculat acolo ei. niște indivizi. Da, deci cumva au stins focul românilor, înrăirea asta a românilor cu care s-a votat. A mai domolit-o un pic așa prin chestia asta, că acum au și dat, dom'le, nu anulăm nimic. E bine, a fost bine, a fost bine. Da. Dar am vrut să fim siguri. Deci știți, statul român trebuie să fie corect. Și și-au domolit apele astea învorburate. Între timp, PSD-ul și-a făcut treaba. Din alt punct de vedere, Călin Georgescu s-a mai stins așa din notorietate și Dumnezeu știe ce-o fi duminică la vot. Românii vor decide și în funcție de ei trebuie să respectăm hotărârea lor, că e unul, că e celălalt. Da, eu am Doar zis că nu mi s-a părut corect, deci mi s-a părut total nedrept. Lasă-mă să spun lucrul ăsta, că dacă nu-l spun, rămân cu un nod în gât. Mi s-a părut total nedrept să faci bășcălie de ceea ce spune un om și tu nu știi dacă informația aia e aberație sau există cumva un sâmbure de adevăr în afirmațiile respective. Pentru că eu ceea ce spune Călin Georgescu citeam în urmă cu vreo 20 de ani și eu știu ce a spus omul ăsta și vis-a-vis de apă, de memoria apei, de multe lucruri. Eu știu ce a spus omul ăsta și sau soția lui, cred că soția lui a spus vis-a-vis de energiile care circulă la femei de jos în sus și la bărbați de sus în jos. Da, eu nu pot să înțeleg de ce. Și uite, Biserica Ortodoxă Română s-a autosesizat și a dat un comunicat foarte important. Iar pentru cei care se dau evlavioși pe acolo pe la biserică, dar țin cu globaliștii, ar trebui să li se pună în față așa, să li se deseneze pe față comunicatul de la ABOR. Eu atâta vreau să le spun, mai ales celor care au râs de Cristela Georgescu și care au făcut-o în fel și chip, dar ei se duc la biserică. Și dacă voi credeți că Cristela Georgescu bate câmpii, atunci voi, evlavioaselor, o să vă rog să vă întrebați de ce la slujbe și mai ales în mănăstiri, că în mediul urban nu mai poți să impui nimănui nimic. Te bucur că vine lumea la biserică. Da. Dar în mănăstiri, mai ales, ți se cere un anumit tip de vestimentație, și anume femeile să poarte fustă. Oare de ce, doamnelor înțelepte care n-ați înțeles nimic din viața asta, și bărbații când intră în biserică ce fac? Își dau jos ce? Pălăria. De ce femeile poartă fustă și li se cere să li se acopere capul și de ce bărbații poartă pantaloni și li se cere să-și dea jos pălăria? Asta este un subiect despre care vreau să vorbim mai detaliat la un moment dat într-o emisiune.
Da, cu mare drag. Doar că aș vrea să-și pună întrebare pentru că am văzut foarte multe evlavioase care se duc la biserică și se apleacă acolo și își fac 100 de mătănii și 100 și 1000 de cruci și de ce o mai fi pe acolo și pupă toate iconițele și icoanele și pereții bisericii de la intrare și până la intrare în altar. Să duc acolo îmbrobodite ca toate maicile de pe pământul ăsta și cu 300 de fuste puse una peste alta ca să-și mai pună una și în cap când stă în genunchi ca să-i se vadă fundul, dar nu-și pune niciodată întrebarea de ce ar fi zis Cristela Georgescu lucrul ăsta despre energie, pentru că ei privesc spiritualitatea și dintr-un alt unghi. Și să ne înțelegem, religia nu este același lucru cu spiritualitatea, chiar dacă ele se întâlnesc la un moment dat pe traseu. Și tu poți să fii religios și să nu fii spiritual, dar de asemenea poți să fii spiritual și să nu fii religios. Undeva, într-un punct, ele se întâlnesc și au niște puncte comune, foarte multe, doar că nu le atinge oricine acele puncte comune. Și atât am avut de zis și nu vreau nicio controversă pe tema asta și nu mă iau în gură cu nimeni și nu mă interesează dacă are cineva ceva de spus pe tema asta, pentru că eu chiar am studiat aspectul ăsta și nu acum, nu de când a apărut Călin Georgescu, ci de vreo 20 de ani și am închis subiectul și mulțumesc. Da, eu vreau să revin la subiectul acesta cu renumărarea voturilor și părerea mea. M-am gândit în momentul când au început să facă lucrul acesta că vor să facă în așa fel încât să vadă care este rezultatul partidului în alegerile parlamentare. Și în momentul în care se va afla rezultatul alegerilor parlamentare, atunci să schimbe ordinea și să vină în confruntare directă pentru alegeri domnul Ciolacu cu domnul Georgescu. Dacă îl întrebăm acum pe domnul Ciolacu despre ce a vorbit cu Trump cu 2 zile înainte de alegeri, i s-a spus simplu: sorry Marcel, but you know, Călin is the one. Eu zic că de aia nici n-a mai contestat diferența de 2000 și ceva de voturi dintre el și Lasconi. A preferat să o lase pe ea să-și rupă gâtul. Asta e părerea mea. Da, este și aici o variantă foarte importantă de adevăr. Însă eu cred că domnul Terheș, care a fost PSD-ist la un moment dat și chiar a obținut funcții prin PSD, cu ajutorul PSD-ului, Da, știm foarte bine. n-a făcut jocul ăsta de capul lui, ci ca să nu facă domnii eleganți, a fost trimis săgeată la plimbare. Da. Păi, cred că lucrurile au cam fost spuse. Eu cred că ar trebui să ne îndreptăm acum spre ultima întrebare legată de starea lucrurilor de ansamblu celor 2 săptămâni de alegeri. Am avut o disperare nemai întâlnită a marilor partide, am văzut contestații, decizii halucinante ale structurilor de referință ale statului. Întrebarea este: avem democrație? Avem libertate? Răspuns corect, nu. Răspuns corect, nu, nu avem. Atâta timp cât telefoanele noastre sunt ascultate, atâta timp cât se fac dosare unor oameni care nu sunt de acord cu sistemul, atâta timp cât dosarele altora au îmbătrânit, adică nu, au făcut, s-au căsătorit, au făcut copii și au și nepoți și au îmbătrânit în sertarele unor, nu știu, ce-or fi ei pe acolo, pe la DNA, pe la ce-or mai fi. Atâta timp cât încă vorbim de stat paralel, atâta timp cât încă românul votează pentru că așa zice primarul, sau votează cum zice primarul, sau cum zice șeful de la instituție, sau cum zice oricine ce ar zice. Atâta timp cât românul nu votează pentru că el consideră să voteze cu un candidat sau cu celălalt, nu este democrație, nu este libertate. Punct. Da. Duminică, o zi importantă pentru români. Să sperăm că lucrurile se vor așeza pe un făgaș de normalitate și echilibru, iar turul 2 va aduce ceea ce este corect și benefic pentru România. Îți mulțumesc tare mult pentru această seară. Spun eu că am avut lucruri importante de dezbătut. Eu vreau să știu cum au votat românii.
Sper că și voi ați vrut să știți același lucru. Mulțumesc, nimic fără Dumnezeu, Doamne ajută tuturor! Doamne ajută, toate cele bune tuturor, să ne vedem cu bine la o nouă ediție și cu altă ocazie. Săptămâna viitoare sper să dezbatem cum va fi noul președinte și să vedem exact cine este acela. Până atunci, toate cele Auzi, nu-ți bune. fă probleme că noi deschidem șampania oricine ar fi. Asta așa este. Să bem atunci o șampanie săptămâna viitoare împreună. Eu aici în America și tu la distanță. Corect. Mulțumesc tare mult, Toate cele Valentina. bune. Toate cele bune tuturor.